Te-ai întrebat vreodată de ce prețurile activelor, fie că vorbim de acțiuni, criptomonede sau chiar imobiliare, par să urmeze un fel de cărare cu suișuri și coborâșuri? Ei bine, în spatele acestor mișcări se află ciclurile pieței, influențate puternic de emoțiile noastre ca investitori. Rămâneți până la finalul videoclipului pentru că în materialul următor vom explora cum sentimentele de speranță și entuziasm pot ajunge la frică și panică și cum această călătorie emoțională se reflectă în evoluția prețurilor. Vă salut! Sunt Cătălin Iamandi și mă ocup cu grafică, investiții și trading. Pentru că este 1 mai, vă doresc toate cele bune. Cât timp rulează intro, vă rog să-mi lăsați un comentariu. Ați făcut astăzi un grătar? Scopul acestei prezentări este educativ și exemplele oferite nu sunt recomandări de investiții. Haideți să revenim la subiectul de astăzi. Emoțiile joacă un rol esențial în deciziile de investiții și adesea ne pot determina să cumpărăm scump, la vârf, și să vindem ieftin la minime. Înțelegerea acestui ciclu emoțional ne poate ajuta să fim mai conștienți de propriile noastre reacții și să luăm decizii raționale, bazate pe analiză și strategie, nu doar pe sentimentul momentului. Voi combina în materialul care urmează informațiile de pe aceste două fotografii. Această imagine, Wall Street Cheat Sheet, ne dă o perspectivă generală asupra ciclurilor economice, aplicabilă la diverse piețe cum ar fi acțiuni sau imobiliare. Ea ne arată cum sentimentele fluctuează pe măsură ce prețurile urcă și coboară. Imaginea aceasta se concentrează specific pe ciclul pieței Bitcoin, dar principiile psihologice pot fi extrapolate și la alte active volatile. Aceasta ne oferă o vizualizare circulară a emoțiilor legată de evoluția prețului Bitcoin în timp. Haideți să parcurgem ciclul emoțional combinând informațiile din ambele imagini. Speranță și acumulare. După o perioadă de scădere descrisă în Wall Street ca depresie sau disbelief, prețurile încep să se stabilizeze și apar primele semne de potențială redresare. În hodlers, aceasta ar corespunde zonei de dubiu sau speranță. Sentimentul dominant este unul de prudență și poate un optimism timid. Unii investitori încep să acumuleze activ, crezând într-o revenire, optimism și calmare. Pe măsură ce prețurile cresc constant, încrederea începe să revină. În Wall Street vedem optimism. Această creștere e reală. În hodlers, sentimentul de calm se instalează. Investitorii care au cumpărat de vreme sunt mulțumiți, iar ideea unei recuperări devine mai plauzibilă. Încredere, belief sau pauză, intermission. Creșterea continuă să convingă mai mulți oameni că piața și-a revenit complet. În Wall Street este faza de belief. E timpul să investezi serios. În hodlers vedem intermission, adică pauză, sugerând o perioadă de consolidare sau o accelerare a creșterii însoțită de o încredere tot mai mare. Entuziasm, thrill sau încântare. Piața devine efervescentă, cu creșteri rapide și mulți investitori noi intrând pe piață din FOMO, adică Fear of Missing Out. E vorba de teama de a pierde ocazia. În Wall Street este thrill. Voi cumpăra cu marjă mai mult. Trebuie să spun tuturor să cumpere. În hodler, sentimentul de thrill, încântare, este puternic, alimentat de câștiguri rapide. Euforie, lăcomie și iluzie. Toată lumea este extrem de optimistă și pare că prețurile nu pot decât să crească la infinit. În Wall Street ajungem la euforie. Sunt un geniu, vom fi cu toții bogați. În hodlers, această zonă este marcată de euforie și potențial desillusion. Ideea că riscul a dispărut și câștigurile sunt garantate. Apare și greed, lăcomia, dorința de a obține profituri cât mai mari, indiferent de risc. După euforie, poate urma o perioadă de acalmie, dar există un risc crescut. În Wall Street apare complacerea. Trebuie doar să ne relaxăm pentru următoarea creștere. În hodlers putem vedea o continuare a negării riscului, chiar dacă apar semne de încetinire. Anxietate, negare. Piața începe să arate semne de slăbiciune, iar investitorii devin nervoși. În Wall Street apare anxiety,
De ce primesc oare cereri de marjă? Scăderea asta durează mai mult decât mă așteptam. În Hodlers, faza de denial, adică negare, este puternică. Investițiile mele sunt bune, își vor reveni. Oamenii refuză să creadă că creșterea s-a terminat. Frică și panică. Scăderile se intensifică, iar panica începe să se instaleze. În Wall Street vedem panic. Toată lumea vinde. Trebuie să ies. În Hodlers, frica devine dominantă, iar investitorii se grăbesc să vândă pentru a limita pierderile. Capitulare, disperare, depresie. Vânzările ating apogeul. Mulți investitori renunță la poziții în pierdere. În Wall Street este capitulation. Vând tot, nu mai îmi permit să pierd. În Hodlers, sentimentele de disperare și depresie sunt intense. Oamenii sunt învinși și descurajați. Furie, stagnare, îndurare. După capitulare, poate urma o perioadă de stagnare cu un sentiment de frustrare și furie față de piață sau față de alții. În Wall Street apare anger, adică furie. Cine a vândut în lipsă? De ce a permis guvernul să se întâmple asta? În Hodlers vedem stagnation, adică stagnare, și enduring, îndurare, sugerând o perioadă în care piața nu are o direcție clară, iar investitorii rămași așteaptă o schimbare, neîncredere sau dubiu. Când piața începe să arate din nou semne timide de creștere, mulți investitori sunt sceptici și nu cred că redresarea va dura. În Wall Street avem disbelief. Această creștere va eșua ca și celelalte. În Hodlers, sentimentul de doubt, adică dubiu, persistă. Aceasta chiar este revenirea? Și ciclul se reia cu investitorii trecând din nou prin fazele de speranță, optimism și așa mai departe. Ciclurile economice sunt complexe și sunt influențate de o mulțime de factori globali și locali care se schimbă constant. Pentru a determina în ce punct al ciclului economic ne-am putea afla, ar trebui să analizăm o serie de indicatori economici actuali la această dată. Primul ar fi creșterea produsului intern brut. Dacă este în creștere accelerată, ar putea indica o fază de expansiune. O creștere lentă sau negativă ar putea sugera o încetinire sau o contracție. Al doilea indicator ar fi rata șomajului. O rată scăzută a șomajului indică de obicei o economie mai puternică, specifică fazei de expansiune. O rată în creștere ar putea semnala o încetinire. Alt indicator important este inflația. O inflație ridicată ar putea fi un semn al unei economii supraîncălzite, spre sfârșitul expansiunii. O inflație scăzută sau deflația ar putea indica o încetinire. Ne uităm și la ratele dobânzilor. Deciziile băncilor centrale privind ratele dobânzilor pot influența semnificativ activitatea economică, încrederea consumatorilor și a afacerilor. Sondajele care măsoară încrederea pot oferi indicii despre starea actuală și perspectivele economice. Producția industrială și vânzările cu amănuntul. Aceste date arată nivelul activității economice reale. Toate aceste date le găsim în calendarul economic pe care îl prezint în analizele săptămânale ale pieței de lună. Performanța burselor și a altor piețe financiare poate reflecta sentimentul investitorilor cu privire la starea economiei. Această prezentare este un rezumat concis și oferă direcții de studiu pentru cei care doresc să aprofundeze subiectul. Dacă apreciați conținutul postat și doriți să mă sprijiniți, vă încurajez să alegeți unul dintre abonamentele plătite. Am înființat și un grup pe Facebook unde îmi face plăcere să vă invit. Este numit Cercul Prosperității Financiare. Aveți linkul în primul comentariu al materialului. Voi continua să vă aduc plus valoare postând analize și materiale educaționale ca acesta în fiecare săptămână. Ca de obicei, mulțumesc frumos tuturor și vă rog să vă abonați și să vă alăturați canalului meu dacă nu ați făcut-o deja. Apăsați butonul de like dacă ați urmărit până aici videoclipul și vă rog să distribuiți acest material ca să ajungă la cât mai multe persoane. Activați, vă rog, clopoțelul pentru a fi notificați atunci când postez un episod nou. Vă încurajez să scanați acest cod QR care apare pe ecran și să vă înscrieți în baza de date pentru a primi pe mail update-uri. Las și linkul în zona de comentarii. În continuare, vă invit să vedeți acest episod despre teoria fluctuațiilor economice și financiare de Friedrich August von Hayek,
în care acesta subliniază rolul politicilor monetare și de creditare în declanșarea și amplificarea ciclurilor economice, oferând o perspectivă importantă asupra modului în care intervențiile artificiale pot genera instabilitate în economie.